În universul Lord of the Rings există 20 de inele magice care sunt mânuite de cele mai proeminente rase ale tărâmului. 3 de către elfi, 7 de către pitici, 9 de către oameni, iar ultimul și cel mai puternic inel, care este menit să le conducă pe celelalte, a fost făurit și folosit de un vrăjitor întunecat pe nume Sauron cu scopul de a cuceri întreaga lume. Așadar, pentru a nu ajunge să fie înrobiți de acest lord întunecat și armatele sale de orci, elfii, piticii și oamenii o trebuit să se alieze pentru a-i putea ține piept, iar în timpul bătăliei finale, Isildur, a.k.a. regele oamenilor, o reușit să-i taie mâna lui Sauron și să-l lase fără inel. Plus, odată cu căderea vrăjitorului întunecat, și armatele sale au fost risipite, așadar am putea zice că băieții buni o învins, dar ca forțele răului să fie nimicite definitiv, Isildur mai trebuia doar să-i distrugă inelul lui Sauron, dar pentru că inelul ăsta are puterea de a-i corupe pe cei din jurul său, Isildur o ales să nu-l distrugă, ci să-l păstreze pentru sine, lucru care o și dus în cele din urmă la moartea sa și la pierderea inelului. Cu alte cuvinte, pentru multă, dar multă vreme, inelul ăsta a fost dat dispărut, asta cel puțin până când el a fost găsit pe fundul unui lac de către doi hobbits pe nume Smeagol și Deagol, care au ieșit la pescuit într-o zi oarecare. Ce-au făcut cei doi hobbits după ce au găsit inelul? Păi au început să fie influențați de către acesta și să se bată pentru el. Smeagol chiar ajungând să-și și omoare prietenul pentru a pune mâna pe acel neprețuit. Dumnezeu să-l ierte pe Deagol! Deci, pentru că criminalii nu sunt văzuți cu ochi prea buni de către hobbits, Smeagol a ajuns să fie exilat în niște munți de către semenii săi, iar singurătatea și condițiile vitrege în care au trăit l-au transformat într-o creatură numită Gollum, care este bipolară și care nu se gândește la nimic altceva în afară de neprețuitul său. Deci, ce pot să zic, el a fost destul de supărat atunci când un alt hobbit pe nume Bilbo Baggins i-a intrat în bârlog și i-a furat comoara. Plus, în caz că vă întrebați care este povestea lui Bilbo, eu vă recomand să intrați la mine pe canal și să vă uitați la videoul cu The Hobbit în 17 minute. Dar, bineînțeles, asta numai după ce terminați videoul ăsta cu stăpânul inelelor. Pe scurt, Bilbo a fost recrutat de un vrăjitor pe nume Gandalf cel Sur pentru a ajuta câțiva pitici să-și recupereze casa de la un dragon. Aventură care, by the way, l-a și făcut celebru pe Bilbo printre ai lui, pentru că el a scris o carte despre toată treaba asta. În fine, la ceva ani distanță de la aceste evenimente, Gandalf l-a vizitat pe Bilbo cu ocazia onomasticii sale de 111 ani, iar în timpul unui discurs în fața întregului său sat, Bilbo a fost ceva de genul: da, m-am cam plictisit și nu mai am de gând să-mi petrec zilele de pensionar alături de voi, așadar, măcar, sia! Moment după care hobbitul și-a pus inelul magic pe deget ca să se facă invizibil și s-a dus numai decât la el acasă pentru a se bucura de rezultatele poantei sale, dar surpriză, acolo el a fost așteptat de către Gandalf, care era ceva de genul: da, nu cred că e o idee bună să iei inelul ăsta cu tine în vacanța de pensionar. Deci, deși inițial nici măcar nu a vrut să audă de asta, în cele din urmă Bilbo i-a lăsat inelul moștenire nepotului său Frodo, dar pentru că Gandalf a simțit că ceva nu e în regulă cu acesta, vrăjitorul l-a aruncat în foc și brusc pe acesta au apărut niște inscripții dubioase, lucru care l-a făcut pe a nostru să realizeze că în fața lui se află chiar inelul lui Sauron. Așadar, pentru a-și salva consătenii de un posibil pericol care s-ar năpusti asupra lor, Gandalf l-a pus pe Frodo să iei inelul și să-l ducă într-o așezare de-a elfilor numită Rivendale. Plus, e de menționat că Frodo nu merge singur în această călătorie, pentru că grădinarul său Sam o tras cu urechea la discuția de mai devreme, iar Gandalf a fost ceva de genul: Sam, fă-te util și ține-l pe Frodo departe de belele. Deci, uite așa, cei doi hobbits s-au pus în mișcare, iar cât timp ei erau pe drum, Gandalf i-a făcut o mică vizită unui prieten de-al său vrăjitor pe nume Saruman cel Alb, pentru a-l înștiința de faptul că inelul lui Sauron s-a întors și cel mai probabil odată cu acesta și stăpânul său. Dar, ce să vezi, Saruman deja era conștient de toată treaba asta, pentru că între timp el s-a cam aliat cu vrăjitorul întunecat. Așadar, în continuare, acesta i-a dat lui Gandalf de ales: fie se alătură taberei învingătoare, fie moare. Deci, pentru că Gandalf e un neghiob încăpățânat, el o ales să se împotrivească fostului său prieten și, drept urmare, a fost spulberat până pe vârful citadelei sale, unde a stat neajutorat până ce a fost salvat de un vultur gigant.
Plus, legat de Sam și Frodo, în scurt timp ei au dat peste alți doi hobbits care li s-au alăturat în drumeție, anume e vorba de doi gemeni pe nume Pippin și Merry, iar pe drum cu toții au fost vânați de un călăreț întunecat care mai mult ca sigur că era pe urmele lui Frodo și ale inelului său. Deci, cu chiu cu vai, cei patru au ajuns nevătămați într-o cârciumă în care trebuiau să se întâlnească cu Gandalf, dar pentru că vrăjitorul nu era de găsit nicăieri, pentru că, el avea probleme cu Saruman, ai noștri au fost luați în grijă de către un ranger, prieten de-al vrăjitorului pe nume Aragorn, care o decis să-i ducă el în Rivendell în locul moșului, dar drumul lor tot nu a fost lipsit de peripeții, pentru că în cârciumă Frodo și-a pus din greșeală inelul pe deget, iar asta i-a arătat lui Sauron unde se află și, drept consecință, Lordul Întunecat și-a trimis la moment călăreții după inel. By the way, creaturile astea se numesc Nazgul, iar ele sunt oamenii care au primit alea nouă inele de care v-am zis la începutul videoului. Așadar, din cauza că hobbiții ăștia nu se prea pricep în a fi subtili sau a nu atrage atenția asupra lor, a fost doar o chestiune de timp până când Nazgulii i-au găsit, iar Frodo a fost înjunghiat de către unul din aceștia. Dar nu e problemă de război, pentru că pe zonă a apărut gagica elfă a lui Aragorn, Arwen, iar aceasta l-a luat pe Frodo și l-a dus pe repede înainte în Rivendell ca mântuitorii așezării să-i trateze rana. Plus, legat de Nazguli, în proces elfa o dezlănțuit apele unui râu asupra lor, așadar pentru o vreme ei sunt scoși din schemă pentru că la propriu s-o dus pe apa sâmbetei. Fraților, dacă până acum vă place acest video și vreți să mai vedeți astfel de videouri în X minute la mine pe canal, tot ceea ce trebuie să faceți este să loviți butoanele de like și de subscribe, pentru că asta mă ajută enorm în a-mi continua activitatea de aici de pe YouTube. Pentru voi astea sunt doar niște clicuri pe care le dați în 2 secunde, dar pentru mine ele chiar fac diferența. Plus, așa, pentru curiozitatea mea, o să vreți să fac în X minute și celelalte producții cu universul Stăpânul Inelelor? Gen, mă refer la filmul ăla animat și la serialul The Rings of Power. Ziceți-mi în comentarii. Deci, cât timp voi faceți toate astea, eu revin la videoul de azi. În fine, amu în Rivendell, hobbiții s-au reunit cu Gandalf și din păcate Elrond, a.k.a. unul dintre liderii elfilor, a fost ceva de genul: inelul nu poate rămâne aici pentru că Sauron e mult prea puternic și ne-ar distruge. Așadar, în continuare pe zonă au fost chemați liderii elfilor, ai piticilor și ai oamenilor pentru a se hotărî ce urmează să se întâmple cu inelul ăla și, pe scurt, el trebuie distrus, dar pentru că lovirea lui cu barosul sau toporul nu prea e eficientă, acesta trebuie dus și aruncat în flăcările vulcanului în care a fost făurit, loc care, by the way, se numește Mordor și care este căminul lui Sauron. Deci, faceți cunoștință cu Frăția Inelului, a.k.a. grupul de voluntari sinucigași care s-au oferit să meargă în Mordor. Legolas, pe care îl știți deja din clipul meu cu The Hobbit în 17 minute, un pitic pe nume Gimli, Gandalf, Aragorn, un om pe nume Boromir care inițial, în loc să distrugă inelul, voia să-l folosească împotriva lui Sauron, Sam, Merry, Pippin și, bineînțeles, nu în cele din urmă, Frodo, care va transporta personal inelul, pentru că din tot grupul el este cel mai puțin influențat de corupția acestuia. Plus, legat de Boromir, e de menționat că acesta este prințul moștenitor al unui regat de oameni numit Gondor, dar fie vorba între noi, moștenirea lui e așa, cu sută coața albă, pentru că tronul din Gondor îi este menit unui urmaș de-a lui Isildur, urmaș care se dovedește a fi nimeni altul decât Aragorn. În fine, înainte ca ai noștri să pornească la drum, e de menționat că și Bilbo era prin Rivendell, iar acesta i-a dat lui Frodo atât cămașa sa de mitril pe care o primit-o de la Thorin, cât și săbiuța sa care, by the way, strălucește în preajma orcilor. Obiecte care vor fi destul de folositoare pentru că Gimli a venit cu minunata idee de a trece prin minele din Moira pentru a scurta drumul înspre Mordor. Deci, ce pot să zic? Se vede că piticul nu s-a uitat la videoul meu cu The Hobbit în 17 minute, pentru că în el v-am zis că minele respective au fost cucerite de către orci. Așadar, a fost doar o chestiune de timp până când prezența grupului nostru a fost simțită de către inamici, dar nu orcii sunt cea mai mare problemă a lor, ci demonul care mișună prin aceste ruine. Deci, ca Frodo și restul să-și poată continua misiunea, Gandalf s-a pus între ei și demon, fiind ceva de genul: You shall not pass!
sau nu vei trece, tradus în română. Adică vrăjitorul o dărâmat podul de sub demon, dar cu ultimele sale puteri, creatura l-a tras și pe a nostru în adâncuri după el. Așadar, în continuare, ai noștri au trebuit să-și continue aventura cu un om în minus, iar după ce au trecut în vizită pe la Galadriel, a.k.a. o elfă foarte puternică ca aceasta să-i dea lui Frodo niște apă magică, trupa au ajuns într-o pădure în care Boromir și-o cam pierdut mințile și au atentat la inelul lui Frodo atunci când cei doi au rămas de unii singuri. Amo, prin ceva minune, a nostru a reușit să fugă până la Aragorn și în ciuda faptului că acesta a putut rezista tentației de moment a inelului, un lucru este clar, ai noștri îl pot proteja pe Frodo de orci și alte orătănii, dar nu îl pot proteja de ei înșiși pentru că încet, dar sigur, inelul îi corupe și îi face să se întoarcă împotriva micuțului lor prieten. Deci, ce pot să zic? Numai bine, pentru că între timp Saruman și-a creat o armată de goblino-orci pe care i-o trimis după ai noștri și imediat după discuția dintre Aragorn și Frodo, sabia de la Bilbo a început să strălucească, lucru care înseamnă că inamicii sunt pe aproape. Cu alte cuvinte, Aragorn și restul trupei le-au distras atenția acelor orci hibrizi ca Frodo să poată scăpa, iar în proces, Boromir s-a sacrificat pentru a-i salva pe Merry și Pippin de la moarte, dar chiar și așa, cei doi hobbits tot au fost capturați de către orci. Nu vă faceți griji pentru ei din cauza că Legolas, Gimli și Aragorn s-au pus în mișcare pentru a-i salva. Dumnezeu să-l ierte pe Boromir! De ce nu o mers ei în schimb după Frodo ca să-l ajute cu inelul? Păi ca nu cumva să ajungă să se comporte ca și Boromir și nu vă faceți griji nici pentru Frodo, din cauza că fie că o vrut, fie că nu, Sam tot i-o rămas alături. Deci, grădinar din ăsta vreau și eu. Cum o decurs misiunea de salvare a lui Pippin și Merry? Păi destul de rău din cauza că orcii respectivi au fost atacați de o armată de cavaleri călare, iar hobbiții au profitat de haosul luptei pentru a fugi într-o pădure. Așadar, ai noștri nu au avut încotro decât să meargă după ei, iar acolo o dat bot în bot cu vrăjitorul alb, dar nu cu Saruman cel alb, ci cu Gandalf cel alb. Dapa nostru o supraviețuit căzăturii ăleia, iar după ce l-a bătut pe acel demon, o trecut la următorul nivel de vrăjitor. Plus, legat de Merry și Pippin, ei au fost găsiți de către un ent care urăște orcii, adică de către un copac vorbitor, iar după ce arborele s-o convins că ai noștri nu sunt orci, el i-a dus în fața lui Gandalf, care după aceea l-a pus pe copac să-i ducă pe hobbits la loc sigur. În fine, ce-a făcut Gandalf amucă s-au reunit cu Aragorn, Legolas și Gimli? Au mers într-un regat de oameni numit Rohan, pentru că acesta are probleme destul de grave la capitolul conducere. Anume, regele Theoden al Rohanului este posedat de către magia neagră a lui Saruman și, drept consecință, acesta ia tot felul de decizii proaste, care au ca și scop să slăbească forțele oamenilor în fața viitoarelor atacuri ale lui Sauron. Ca de exemplu, călăreții ăia de mai devreme sunt armata Rohanului, care au fost exilată de către Theoden, că ble. Cine are nevoie de niște bărbați care vor să-și apere casa în fața valurilor de orci care mai nou tot mișună prin tot regatul? Deci, în continuare, Gandalf și-a luat înapoi pelerina cea gri și de îndată ce-a intrat pe ușa lui Theoden, regele a fost ceva de genul: nu mă poți izgoni, nu ești suficient de puternic, dar a nostru, surpriză. Bitch, nu mai sunt Gandalf cel sur, acum sunt Gandalf cel alb. Așadar, cât ai pușcat din degete, Theoden a fost exorcizat de forțele malefice care îl posedau și de îndată ce a fost pus la curent cu faptul că nu mai are o armată și că orcii lui Saruman se îndreaptă înspre el, săracul nu a avut încotro decât să-și iei poporul și să se refugieze într-o fortăreață din munți pentru a-și mări șansele de izbândă. Deci ce pot să zic, ghinion, că Gandalf era ceva de genul: eu am chestii mai importante de făcut decât să-mi ascund fundul sub niște bolovani. Plus e de menționat că înainte de a se despărți de Aragorn, Gandalf i-a zis acestuia că peste 5 zile să se uite înspre răsărit. Cât de rea e situația Rohanului? Păi foarte, din cauza că săracul Theoden mai are numai vreo câteva sute de oameni capabili de luptă, dintre care foarte mulți sunt bătrâni, iar Saruman o trimis înspre el o armată de numai vreo 10.000 de orci.
Deci, în primele 2-3 zile de la plecarea lui Gandalf, ai noștri au stat pe drum înspre cetatea aia și s-au pregătit de luptă. Undeva prin ziua 3 ei au primit niște întăriri din Rivendell, iar în a 4-a zi orcii au sosit pe zonă pentru a asedia așezarea. Plus, nu doar că ai noștri erau în inferioritate numerică, dar Saruman mai și era conștient de punctul slab al cetății lui Theoden și, drept consecință, fortificațiile așezării au fost făcute praf de către orci cu ajutorul unor bombe artizanale. Deci, pe când dinamicii au intrat înăuntrul cetății și situația părea pierdută, Aragorn a văzut că afară dă să se crepe de zi și și-a amintit de vorbele lui Gandalf, așadar el a început să se uite înspre răsărit și surpriză. Vrăjitorul alb a apărut pe zonă cu armata aia de călăreți care au fost exilați din Rohan. Cu alte cuvinte, mulțumită lor, asediul orcilor a putut fi respins cu succes, plus că timp toate astea se întâmplau, Merry și Pippin sperau ca enții să pornească la război împotriva lui Saruman ca prietenii lor să nu o mierlească chiar atâta de ușor, dar pentru că aceștia au decis că ăsta nu e războiul lor, hobiții și-au scos prietenul copac la plimbare și i-au arătat că Saruman o tăiat odita-i pădurea sacră pentru a-și susține armatele de orci hibrizi. Deci la văzul atâtor arbori tineri care au fost defrișați, entul a fost ceva de genul: Saruman, vei plăti pentru asta, enților, la luptă! Cu alte cuvinte, copacii au atacat baza lui Saruman, iar pentru că forțele vrăjitorului erau divizate, acesta au fost învins pe toate fronturile de luptă. Plus, pe când Gandalf a ajuns la baza lui Saruman, acesta a încercat să obțină niște informații despre Sauron de la fostul său prieten, dar înainte ca moșul să apuce să ciripească, poc, el a fost înjunghiat de către unul dintre slujitorii săi și, drept consecință, ambii au picat de la etaj. Dar pe ei nu cred că merită un Dumnezeu să ierte! Deci, pentru că nu au mai avut ce face aici, Gandalf a luat globul de cristal prin care Saruman comunica cu Sauron și a mers în Rohan pentru a-și sărbători victoria și pentru a-și pregăti următoarea mișcare. Plus, cât timp toate astea se întâmplau, Frodo și Sam s-au ales cu un nou companion, anume cu Gollum, care inițial i-a atacat pentru a le fura inelul, dar după ce Frodo a scos sabia la el, săracul a fost ceva de genul: nu da la operație, de acum stăpânul neprețuitului este stăpânul meu. De ce ai noștri i-o permis lui ăsta să stea pe lângă ei? Păi, pentru că el cunoaște drumul înspre Mordor și cumva Frodo a reușit să-l dea la o parte pe Gollum și să-l scoată la iveală pe Smeagol, adică partea aia din această creatură care nu e obsedată de puterea inelului. Așadar, mulțumită lui Smeagol, ai noștri au ajuns la moment la porțile Mordorului, dar pentru că locul ăla era plin de soldați și nu aveau cum să ajungă până la vulcanul în care a fost făurit inelul fără să fie văzuți de inamici, hobiții noștri nu au avut încotro decât să intre în Mordor folosindu-se de un alt drum pe care aparent Smeagol îl cunoaște destul de bine. Cu alte cuvinte, trupa au luat-o din nou la drum și, din păcate, în procesie ei au fost găsiți și capturați de către o mică forță de oameni din Gondor, care este condusă de către Faramir, a.k.a. fratele lui Boromir. Ce vrea Faramir să facă cu ai noștri? Păi tipul a crescut în umbra lui Boromir și, drept consecință, săracul cam tânjește după validarea lui Taxu. Cu alte cuvinte, el vrea să facă ceea ce Fraxu nu a putut, să-i ducă inelul puterii lui Taxu. Dar până înainte ca Boromir să meargă în Rivendell, Taxu a fost ceva de genul: fiule, faci ce nu faci, dar tu acasă să te întorci cu inelul ăla, da? O reușit Faramir să facă ceea ce Fraxu nu a putut? Păi nu prea, din cauza că el și oamenii săi numai s-au trezit într-un oraș asediat de orci, iar după ce au auzit de soarta lui Boromir, el a fost ceva de genul: la dracu, Frodo, du-te și vezi-ți de drum. Deci totul bine momentan, dar partea nasoală este că inițial oamenii lui Faramir nu l-au capturat și pe Smeagol și, drept consecință, aceștia l-au pus pe Frodo să-și momească prietenul din ascunzătoare de bunăvoie ca să nu fie nevoit să-l ucidă. Cu alte cuvinte, din cauza că după aceea oamenii ăștia l-au cam torturat pe Smeagol, acum săracul crede că Frodo l-a trădat și, drept consecință, Gollum e din nou la butoane. Cu alte cuvinte, arătarea are de gând să-i ducă pe hobiți în vizuina unui păianjen uriaș pentru a fi mâncați, dar pentru că Sam era suspicios cu privire la adevăratele sale intenții, Gollum o cam trebuit
să planteze sămânța discordiei între el și Frodo, adică i-a zis lui Frodo că Sam își dorește inelul său, iar pentru a alimenta posibilul conflict dintre cei doi, arătarea o aruncat într-o râpă merindea hobiților și o presărat câteva firimituri peste Sam, ca să pară că el este cel care o mâncat-o pe ascuns de fomist ce este. Deci, Frodo a fost puțin cam bulversat de toată treaba asta și pentru că în mod evident el deja e copleșit de povara pe care o poartă, Sam i-a cerut să-i dea și lui inelul ca în proces el să se poată odihni puțin. Moment în care în capul lui Frodo tocmai ce-o prins contur toate minciunile pe care Gollum i-le-a zis până acum. Așadar, a nostru s-a văzut nevoit să-și trimită grădinarul înapoi acasă și să-și continue misiunea alături de noul său prieten. Cu alte cuvinte, el a căzut fix în capcana aia cu păianjeni și cumva, mulțumită apei magice primite de la elfi, care by the way strălucește în întuneric, a nostru a reușit să iasă din vizuina arahnidei ăleia la fix pentru a fi atacat pe la spate de către Gollum. Așadar, după mică răfuială, a nostru l-a aruncat pe trădător într-o râpă și săracul Frodo nu a avut nici măcar un moment de respiro, din cauza că imediat după faza asta, păianjenul de mai devreme s-a cățărat deasupra lui și l-a înțepat cu veninul său. Totuși, înainte de a ajunge mâncare de păianjen, Sam a apărut în peisaj și prin ceva minune a reușit să răpună arătarea aia, dar pe când el a mers la Frodo, inima acestuia nu mai bătea deloc. De ce s-a întors Sam după Frodo? Păi pentru că în drumul său înspre casă el a găsit mâncarea aruncată de Gollum și și-a dat seama că el este cel care a orchestrat toată cearta sa cu Frodo. În fine, amu nu este vreme de jelit din cauza că sabia de la Bilbo a început să strălucească, lucru care înseamnă că pe zonă mișună niște orci. Așadar, Sam nu a avut încotro decât să iei lui Frodo inelul de la gât și să se ascundă după niște stânci, ocazie cu care și-au auzit inamicii vorbind de cum a nostru nu e mort, ci numai într-o stare de somn adâncă cauzată de veninul din înțepătura păianjenului. Deci, auzind asta, Sam, ca un grădinar bun ce este, s-a dus după tovarășul său care a fost luat prizonier de orcii ăia și, ca să fiu sincer cu voi, lui a fost destul de ușor să-l salveze pentru că inamicii săi erau mai preocupați de a se bate între ei pe cine păstrează vesta de mitril a lui Bilbo decât să-l păzească pe Frodo. Plus, cât timp toate astea se întâmplau, în regatul din Rohan, Pippin s-a furișat lângă Gandalf și o atins globul de cristal al lui Saruman, lucru care i-a legat mintea de cea a lui Sauron. Așadar, drept consecință, vrăjitorul întunecat o aflat unde hobbitul se află, dar și a nostru o aflat care este următoarea țintă a orcilor săi, anume capitala Gondorului. Așadar, în continuare, Gandalf l-a luat pe Pippin și-a mers numai decât la tatăl lui Boromir pentru a-l anunța de primejdea ce va să vină, dar să zicem că omul era prea încăpățânat ca să-și dea seama de situația în care se află. Adică el era ceva de genul: am auzit că tot umbli cu o draslă de-a lui Isildur și mi l-ai răpit pe Boromir. Crezi că nu știu ce vrei să faci? Vrei să-mi uzurpi tronul ca regatul meu să fie al tău? Cu alte cuvinte, lordul regent al Gondorului e cam de lulu, mai ales pentru că Faramir o trebuit să se retragă din orașul ăla asediat de orci și de îndată ce s-a întors acasă, taxul l-a trimis înapoi pe front, fiind ceva de genul: de ce tu ești în viață și Boromir nu? Mai bine muriai tu în locul său. Nu vă faceți griji, cumva după ce și-a luat-o din nou pe cocoașă de la orci, calul lui Faramir și-a adus stăpânul înapoi acasă. Abia de el mai respira, dar hei, prin ceva minune încă era în viață. Așadar, pentru că în mod evident Gondorul nu are un lider care să-i dea o direcție, Gandalf a trebuit să preie conducerea defensivă a orașului și l-a pus pe Pippin să aprindă o rețea de torțe care au ca și scop să le transmită aliaților regatului că Gondorul e în pericol. Deci, de îndată ce Rohanul a primit semnalul, Theoden s-a pus să-și mobilizeze oamenii și să meargă în ajutorul lui Gandalf. Plus, printre oștenii strânși, au reușit să se infiltreze pe ascuns atât Meryn cât și o nepoată de-a lui Theoden pe nume Eowyn, pentru că cei doi nu or fi cine știe ce soldați, dar ei nu vor să stea cu mâinile în sân atunci când toți cunoscuții lor își riscă viața în luptă. În fine, amu cât timp Rohanul era ocupat cu strângerea armatei, Aragorn a fost vizitat de către Elrond, iar elful i-a zis că ei o să aibă nevoie de mult mai mulți soldați pentru a izbăvi în lupta ce va să vină. Soldați pe care îi poate găsi în munții de lângă ei, anume mai mulți oameni
din Gondor și-o trădat regele înainte de bătălia în care Sauron a fost învins și-o fugit în acei munți pentru a fi feriți de primejdie. Așadar, drept pedeapsă pentru lașitatea lor și pentru faptul că și-au încălcat jurământul de a-și proteja casa, ei au fost blestemați să nu cunoască niciodată liniștea lumii de dincolo. Cu alte cuvinte, ei au fost transformați în niște fantome, iar Elrond vrea ca Aragorn să-și accepte adevărata identitate de moștenitor al lui Isildur și să-i recruteze pe morții ăștia cauzei sale. Plus, pentru a avea șanse maxime de izbândă, elful o și reparat sabia cu care Isildur l-a înfrânt pe Sauron și o dat-o la a nostru ca el să arate ca un adevărat rege al Gondorului. Așadar, de îndată ce Aragorn s-a văzut cu fantomele alea și le-a zis că le va ierta păcatele dacă va lupta alături de el în bătălia ce va să vină, morții au fost ceva de genul: ne băgăm! Deci, cât ai pușcat din degete, ei au interceptat o flotă de mercenari care aveau ca și scop să-i ajute pe orcii lui Sauron în atacul asupra Gondorului. Plus că tot vorbeam de asediul respectiv, acesta a început numai decât cu Gandalf, care conducea defensiva oamenilor, și cu Nazgûlul șef, care orchestra atacul orcilor. Deci, în continuare, avem parte de probabil una dintre cele mai spectaculoase bătălii din lumea cinematografiei și, din păcate, orcii au reușit să spargă poarta cetății cu un berbec uriaș. Așadar, inamicii au intrat înăuntru. Plus, cât timp toate astea se întâmplau, regentul Gondorului s-a gândit să-și dea foc împreună cu fiul său, că de ce nu? Deci, spre norocul lui Faramir, Pippin a văzut toată faza aia și a mers numai decât în mijlocul luptei să-i zică lui Gandalf de ceea ce se întâmplă. Așadar, vrăjitorul a lăsat jos tot ceea ce făcea și a dat să meargă să-l oprească pe piroman, dar, din păcate, în cale i-a ieșit Nazgûlul șef, care l-a atacat numai decât și a reușit să-i distrugă toiagul cu care canaliza vrăji. Deci, pentru o secundă am crezut că vrăjitorul alb urmează să o mierlească, dar brusc pe front au ajuns forțele Rohanului, care au dat charge într-unul din flancurile orcilor. Așadar, pentru un moment, Nazgûlul ăla a trebuit să-l lase în pace pe Gandalf ca să meargă și să-și sprijine trupele. Cu alte cuvinte, vrăjitorul nostru a ajuns la fix pentru a-l salva pe Faramir, dar chiar și așa, taxul tot a apucat să-și dea foc. Da, ăsta nu cred că merită un Dumnezeu să-l ierte! Plus, cât timp toate astea se întâmplau, săracul Theoden a fost spulberat de pe calul său de către liderul forțelor inamice. Deci, văzându-și unchiul în pericol, Eowen nu a ezitat să se pună între acesta și Nazgûlul șef, lucru care l-a făcut pe strigoi să fie ceva de genul: neghiobule, niciun bărbat nu mă poate ucide. La care a noastră o răspuns cu următoarele: oh, ce bine că nu sunt un bărbat, ci o femeie! Așadar, poc, fata i-a tăiat capul arătării pe care Nazgûlul o călărea dintr-o bucată, după care, cu puțin ajutor de la Merry, i-a făcut felul și acestuia. Dar, chiar și așa, din păcate, Theoden tot a murit din cauza rănilor care i-au fost provocate. Dumnezeu să-l ierte! Ce a urmat după asta? Păi și orcilor le-au ajuns niște întăriri, anume o armată de oameni rău intenționați care mânuiau niște olifanți. Adică niște elefanți ceva mai mari, dar nu e problemă de război, pentru că și flota de mercenari de mai devreme au ajuns pe zonă, iar orcii au fost destul de surprinși să vadă că de pe vapoarele respective nu s-au dat jos aliații lor, ci Aragorn, Legolas, Gimli și o armată de morți vii. Cu alte cuvinte, forțele lui Sauron au fost la moment învinse. Plus, partea amuzantă este că Legolas și Gimli au făcut concurs de care omoară mai mulți dușmani, iar după ce Legolas o doborât de unul singur un dita mai olifantul, Gimli era ceva de genul: tot ca unul se pune. În fine, or fi câștigat din nou băieții buni, dar în mod clar ei nu mai pot face față încă unui atac de-a lui Sauron. Mai ales din cauza că Aragorn a trebuit să le elibereze pe fantomițele alea. Deci, pentru că în viziunea lor singura șansă de izbândă este ca Frodo să distrugă inelul, ai noștri s-au hotărât să-și adune ultimii oameni ce le-au mai rămas și să mărșăluiască înspre porțile Mordorului, ca atenția lui Sauron și ale oastelor sale să fie îndreptate înspre ei, nu înspre Frodo și Sam, care încercau să se furișeze în teritoriul lor. Așadar, mulțumită acestui act suicidal, Frodo și Sam au reușit să ajungă până în vulcanul în care inelul a fost forjat, dar pe când trebuia să-și arunce neprețuitul în lavă, Frodo a cedat în fața puterii sale și a decis să-l păstreze pentru sine. Deci situația părea pierdută, pentru că Frodo s-a făcut invizibil
invizibil și Sam nu părea capabil să-l oprească, dar nu e problemă de neprețuit, pentru că Gollum n-a revenit în peisaj și acesta la propriu l-a mușcat pe Frodo de mână ca să-l lase fără inel. Plus, pentru că nici a nostru nu s-a lăsat cu una cu două, răfuiala dintre cei doi o continuat și drept consecință Gollum o picat în lavă cu tot cu inel. Lucru care o dus la implozia lui Sauron și la prăbușirea armatelor sale. Deci, după treaba asta, cei doi hobiți au fost salvați din Mordor de către Gandalf și vulturii săi, după care cu toții au asistat la încoronarea lui Aragorn drept regele legitim al Gondorului. Plus, ca și fapt divers, în film a mai fost menționat și un plot în care Arwen trebuia să-l părăsească pe a nostru ca să meargă în nu știu ce ținuturi care o vor face nemuritoare. Dar nu, fata au ales să rămână alături de iubirea vieții ei. Deci, ce pot să zic? Ghinionul lui Eowyn, pentru că și ea îi făcea ochii dulci lui Aragorn. Bănuiesc că acum o să trebuiască să se mulțumească cu Faramir. Deci am putea zice că toată povestea se termină cu bine, dar din păcate săracul Frodo e cam marcat de experiența pe care o trăit-o. Așadar, la ceva ani după înfrângerea lui Sauron, o grămadă de elfi, Gandalf, Elrond, Bilbo și Frodo au decis să meargă în ținuturile în care trebuia să meargă și Arwen. Nu mă întrebați de ce, pentru că nu prea știu care-i faza cu ele. Gen, în film treaba asta nu a fost explicată mai deloc, dar bănuiesc că poate ne pot lămuri în comentarii cei care au citit cărțile cu Lord of the Rings. Fraților, și cam ăsta a fost videoul de azi, deci nemai lungind povestea, haideți cu un rând de aplauze pentru legendele. Andrei Anton, Ștefan, Alex Mihai, Andrei Olteanu, Dunau, Rareș Zbegan, Danger Ro, Baciu, Mario Fârâ, Aca, Geo, Ionuț Ungureanu, Silviu Iulian, Sebi, Dani Bojor 369, Nico Mrr, Alex, Funny Style, Kaisho, Agus Wings, Denis Speaker 12, Skylix Max, Mewtwo, dar și pentru celelalte legende care apar pe ecran. Plus să nu uităm de zeul H. Andrei H. Iar dacă vreți să primiți și voi beneficiile de a fi membri aici pe canal, nu ezitați să apăsați pe butonul de join. Totuși, dacă vreți să mă susțineți, dar nu vreți să vă goliți cardurile, un like și un subscribe mă ajută enorm. Nu uitați să-mi ziceți în comentarii ce alte videouri mai vreți să vedeți la mine pe canal. Ne auzim pe Insta și pe TikTok. Eu am fost Paul Pașca și noi ne vedem data viitoare.